un vlog foarte beteag. Da, din păcate, dar nu este nimic. Ne-am reunit forțele și am zis, gata, hai să filmăm un clip nou. Pe canapeluță. Da. Stop. Ca pe vremurile alea bune. Exact. Gata cu arene și buni. Da, bine ați venit pe canalul nostru Crocs. Astăzi vom aborda un subiect care știm sigur că o să vă placă, și anume tipologii de siluete și ce înseamnă fiecare și cum să o stilizați corect pe fiecare și detalii de astea un pic mai educative. Mi se pare un topic foarte complex și greu și sper să fiu aptă să îl abordez ca atare. Sigur. Noi credem în tine, Crista. Da, tu? Atât eu cât și urmăritorii noștri, noi credem în tine. Oh, Doamne. Bun, păi da. Să începem cu începutul. Hai spune tu ce siluetă ai și după aia spun și eu. Mă crezi că nu știu. Wow! Să știi că nu știu ce tipologie am, pentru că n-am stat niciodată să-mi fac o poză frontală și să-mi fac eu o analiză. Uite, chiar ar fi foarte interesant. Deci tu chiar nu știi ce? Chiar nu știu, real nu știu. Mă mai uit câteodată la sală, să nu am stat chiar să delimitez așa foarte concret și mi se pare că e o chestie... Interesant. Da, și aici voiam să ajung cu ideea asta că, deși cumva sunt 5 tipologii clasice și oficiale, marșilate, în realitate mi se pare că lumea mai vine cumva și între ele, știi? Păi da, n-avem cum 8 miliarde sau cât suntem, 7, să avem doar 5, doar standard 5 tipologiile, mai combin, suntem un mix până la urmă. Da. Eu pot spune despre mine că sunt pară, ceea ce înseamnă că am cumva șoldurile mai late și în partea de sus sunt mai îngustă. Eu găsesc foarte greu haine, din păcate, pentru că am picioarele lungi, am șoldurile late și talia mică. Adică, cum să spun, eu în talie sunt 36, în șold sunt 42 și ca lungime îmi trebuie un pantalon 44. Da. Nu, deci pentru mine e crunt să-mi găsesc pantalon. În rest, nu am treabă. Eu cred că sunt triunghi inversat, sincer. Eu cred că am umerii mai lați decât șoldurile. Știi? Da, corect. Păi hai să le luăm așa pe puncte. Eu aș începe să le explicăm urmăritorilor noștri cum să-și determine singuri acasă, gen silueta, știi? Da. Adică nu este absolut nimic complicat, trebuie să ori să vă uitați în oglindă, ori să vă faceți, nu știu, o poză sau să rugați pe cineva să vă facă o poză frontal și practic se trag două linii paralele verticale care să unească umerii cu șoldurile și în funcție de chestia asta vă dați seama de tipologia de corp pe care o aveți. Corect. Practic, dacă umerii sunt egal cu linia șoldului, atunci sunteți o clepsidră clasică, care cumva este considerată silueta cea mai armonioasă din punctul ăsta de vedere, că e egală partea superioară cu partea inferioară a corpului. Da, și de aici putem să începem un pic, să dezvoltăm la fiecare. Știi ce mă gândesc? Să atașăm și niște imagini. Corect, da. Ținute care avantajează silueta respectivă, știi? Da, și cu silueta, ca să-și dea seama o grafică așa aici undeva imaginile, ca să puteți vizualiza exact despre ce vorbim. Da. Am putea să începem chiar cu asta, cu clepsidra, că mi se pare cea mai, cum am zis, echilibrată și practic vizual tu la celelalte încerci să le aduci cât de cât mai aproape de o clepsidră. Da, eu aici aș menționa și înălțimea, contează. Știi? Că e una să-ți faci un styling la o clepsidră de 1,65 m și alta să faci la o clepsidră de 1,80 m. Și ăsta e un factor de care trebuie să țină cont fetele. Știi? Da. Adică bine, două putea cumva la fel. Doar că trebuie să folosești cumva articole care ți se potrivesc și înălțimii, știi? Dar principiile, în general, sunt cam la fel, se mențin la toate. Da. Păi hai să dezvoltăm. Deci avem o primă proporție pe care o să o abordăm, clepsidra. Cum zicea și Roxana, umerii sunt în aceeași proporție cu șoldurile. La tipologia asta, cel mai important mi se pare să aveți tot timpul accentul pe talie. Pentru că, în general, fetele care au tipologia asta de hourglass au un bust... Hourglass? Wow. Yeah. Au un bust, nu este un bust plat, este un bust mai proeminent și zona de șolduri, adică poate să fie cumva denumită ca voluptoasă, știi, de forme.
Și atunci, în momentul în care vii cu ceva mult prea baggy, care nu are niciun fel de formă, un tricou oversized, tu automat nu mai pierzi detaliul al talii. Și atunci dezavantajezi silueta. Exact. Și atunci, practic, din lățimea umerilor și a șoldurilor arăți ca un dreptunghi. Adică, cumva, tot timpul trebuie să ai în vedere să-ți marchezi talia printr-un artificiu sau altul. Da, fie prin produse mai... articole mai mulate, de exemplu să ții un top mai mulat, chiar dacă ai poate sânii mai mari sau umerii mai lați, ajută un top. Și eu recent am început să port topuri mai mulate, nu mai este așa baggy. Ții minte acum ce lăluie eram. Da, exact. Dacă vrei să purtați ceva mai oversize, puteți să alegeți în partea de jos, eventual, și atunci echilibrați cu ceva mult mai mulat și cambrat în partea de sus. Și cât de cât corpul vizual are o formă. Da, are o siluetă, nu se pierde în prea mult material cumva. Da. Bun. Curele. Mie nu prea îmi plac curelele în talie, zic sincer, stilistic vorbind. Mie unele plac. Foarte greu găsesc un styling care cumva să aibă un impact plăcut, nu știu, plăcut vizual mă refer. Nu, mi se pare așa sărăcăcios styling-ul. Nu ți se pare? Când spui așa de corean, că eu nu mă refer la curelele alea neapărat foarte înguste. Mie îmi mie îmi plac alea mari. Chiar ești fan de ele. Bine, și mie îmi plac, dar nu în talie, ci în șold. Da. Dar uite, dacă ai un pantalon cu talie înaltă, acolo nu mă deranjează neapărat. Într-un look de ăsta mai clean, să ai și o curea acolo. Da. Și iarăși un trick care mi se pare super ok pentru silueta asta e să nu vă puneți neapărat o lungime, de exemplu la un sacou, să nu atingă lungimea nivelul șoldului. Știi, pentru că vizual, când vezi cumva, cum se explic chestia asta, stai. În momentul în care se termină sacou acolo, practic acolo se duce ochiul, știi, în cel mai lat punct. Și atunci ajută mult mai mult dacă ai un sacou cropped, care se termină cumva în jurul taliei. Da, și cred că treaba asta e validă și pentru pantalon, să fii cu talie mai înaltă. Exact. Să nu vină fix. Da. Să nu fii cu talie joasă. Să nu tai vizual cu o linie cumva orizontală, punctul în care silueta ta e cea mai lată. Adică de obicei șoldurile sau bustul în cazul ăsta. Și asta mi se pare că se potrivește și la pară. Aceeași chestie. Accentul totdeauna pe talie. Da, corect. Da. Văd și la mine. Mă simt mult mai comod cu pantaloni care au talia puțin mai înaltă. Da. Nu foarte joasă. Da, pentru că acolo automat o să pari mult mai lată dacă pui ceva acolo care îți taie silueta în două, practic. Da. Da. Bun, trecem la următoarea... hai să vorbim chiar despre pară, dacă tot am menționat-o. Bun. Despre silueta mea. Yay! Ciuțu. Hai că mă dau și o glumiță să-mi iau avânt, să mă vesc. So refreshing. It's so refreshing. Dar tu n-ai miere, îmi pare rău. E ok. Bun, păi eu, de exemplu, în ultima perioadă, cum ziceam și mai devreme, îmi place să folosesc topuri mai mulate. Pentru că mi evidențiază foarte bine talia. Da, talia în special. Aveam o perioadă când eram lălăie cu totul. Aveam și tricouri oversize și pantaloni oversize și nu mi scoteam în evidență silueta. Da. Acum, recunosc că în partea de jos nu prea îmi place să port produse super mulate. Nu mă simt comod. Dar nici nu prea e recomandat. Nu? Pentru pară, nu. Pentru că evidențiezi, practic, dacă tu ți-ai pune skinny jeans, tu în pantalonii ăștia ți se pierde oarecum din faptul că tu ai Păi da, depinde ce vrei. Depinde ce vrei. Sunt fete care vor să evidențieze că au șoldurile mai exact, dar în general știu că sunt fete care sunt complexate de faptul ăsta că au șoldurile și cumva au silueta asta pară. Da, tu? Da, eu am întâlnit multe fete la care nu le place. Mamă. Că vor cumva să aibă look-ul ăla de hourglass sau să pară cumva mai nu neapărat că slăbuțe, dar cu o alură mai alungită, știi, cu o siluetă mai alungită. Da, înțeleg. Că, bine, acum noi suntem obișnuite cu Kim K și eu suntem în era asta în care cumva e un look pe care și-l dorește toată lumea să aibă șoldurile late, dar sunt și fete care nu vor. Și atunci când pui ceva foarte mulat, evidențiezi și mai tare de fapt că tu ești foarte
lată în zona aceea, ca să mă exprim. Ai fundul mai bombat, ca să zicem direct. Da. Stai bine pe șolduri. Stai bine pe șolduri. Exact. Cred deci, asta în cazul în care nu s-o înțeles deja că silueta pară practic are șoldurile mai late decât umerii. Deși eu și umerii am destul de lați, dar într-adevăr nu sunt atât de lați precum șoldul. Da, tu ești un mix de pară hourglass cumva. Știi? Că ești la limită. Ești la limită, da, și umerii lați. Da. Nu știu, mi-am dat seama că atâtea terenuri am tatonat și am încercat și niciodată n-am ținut cont real de silueta mea. Nu știu cât e de corect sau nu, dar pur și simplu recent am început să mă studiez mai ca lumea, să zic, stai, pe mine mă avantajează un tricou mai mulat. Da. Sau nu știu, tot timpul mă îmbrăcam așa după feeling și instinct, nu respectam niște reguli. Da, asta și pentru că ție îți place să experimentezi mult și cumva te simți safe să experimentezi, adică nu e ceva ce te sperie. Da. Dar sunt multe fete care cumva își doresc să se îmbrace așa, ca la carte. Corect, din punct de vedere. Da, acum tot ce vorbim noi aici sunt niște recomandări. Cumva e un dicționar care vă ghidează în linii mari, dar voi oricum faceți ce vreți, evident. Da. Nu. Dar, din punctul meu de vedere, pentru fetele care sunt pară, clar, în partea de sus topuri mai mulate și în partea de jos ceva mai larg. Nu știu, mi se pare ciudat să ai un tricou oversize și jos clar, ceva nu merge și. Și aici ce aș mai vrea să mai adaug e că, practic, voi, în partea de sus, cum aveți linia umerilor mai îngustă decât cea a șoldurilor, practic, ce se te recomandă ca la carte este să încercați să echilibrați partea asta de sus cu partea de jos. Adică puteți să puneți aici, nu știu, o asimetrie, de exemplu. Tu ai topuri care îți vin bine, care sunt asimetrice, o chestie mai, nu știu, un print, o textură mai mult concentrată în partea de sus decât în partea de jos. Și partea de jos lăsată un pic mai mult să respire. Și ce am observat eu de-a lungul timpului că funcționează cel mai bine pentru partea asta de jos sunt pantalonii cum ai tu, drepți, dar, cum să zic, nu cargo aia care să-ți adauge volum în continuare în șold, dar pantaloni drepți, să curgă, să fie o fluiditate. O linie cumva verticală, știi? Am mai descoperit acum o pereche de jeans la H&M, îs mai mulați și îmi place foarte mult cum vin, știi pe aia? Da, și se bazează de jos. Mamă, deci arată perfect. Da, pentru că îți lungesc și îți echilibrează cumva silueta. Și tu, de exemplu, dacă ar fi să porți o fustă cu foarte multe volane și cu dantele și cu nu știu ce, tu ți-ai adăuga în continuare volum. Și mi se pare că este una dintre singurele siluete cumva care poate să poarte cel mai bine dungile orizontale. Da, tu? Da, pentru că sunt mici aici și mai mari acolo și atunci automat cumva se... Știi, cele două segmente sus-jos se echilibrează cumva vizual, că lași mai simplu jos și pui... Da. De exemplu, dacă e cineva care e o siluetă clepsidră și își pune dungi orizontale în partea de sus, automat o să lățească mai mult partea de sus și partea de jos. Iluzie optică. Da. Dar se poartă dungile acum, by the way, iarăși. Și alea late, nu le înguste. Și cum ești tu acum? Da, doar că eu am vertical. Dar de unde ai asta? Nu știu, este ceva Jersey Sport, da. Nici nu mai știu. Deci Roxa are acest dar de la Dumnezeu de a găsi... Da, e ceva, nici nu mai știu dacă de la... produse faine. Ca și tips, ce să nu purtați, îs volumele în partea de jos. Bine, noi am mai spus chestia asta mai devreme, dar ăsta e cumva un reminder. Nu vă încărcați în partea de jos, pentru că oricum deja este mult volum by default. Focusați-vă în zona de sus. Corect. Și ce aș mai adăuga aici, pentru că aveți umerii cumva puțin mai înguști, să vă oferiți un pic de maiurile acelea care vin halter neck, așa, gen cumva care îți decupează, știi, și sunt mai înguste. Da, știi de care... O să atașăm o imagine ca să vedeți și voi despre ce e vorba, pentru că vizual, cum bretelele vin practic oblic, îți îngustează și mai mult umerii și atunci, practic, vizual se disproporționează puțin și mai mult silueta. Hai să trecem la a treia siluetă. Măr, oval. Da. O siluetă care nu e neapărat cea mai... E o siluetă care de multe ori pune așa un pic de dificultate în momentul în care
îți alegi haine. Da, iar și asta e un pic pentru mai complicată, pentru că ai volumul foarte mult concentrat în zona asta superioară și de obicei ai niște picioare foarte subțiri la genul ăsta de siluetă cumva și un bust destul de proeminent. Adică... Și n-ai talie. Da. E cam dreaptă. E puțin cam, așa cum îi zice și numele, ovală în zona asta, în registrul ăsta. Și atunci, cumva, mi se pare că dacă vrei să o armonizezi, cumva trebuie să te concentrezi puțin mai tare, să faci niște artificii care vizual să-ți dea impresia și de talie și de alungire. Da, și mi se pare că trebuie să alegi niște produse care fie au în partea de decolte un V sau o asimetrie, deci să vină cu un touch mai interesant, pentru că dacă ți-ai pune un tricou de felul ăsta basic... Da, și mai ales nu la baza gâtului, pentru că îți taie. Scurtează foarte mult, taie foarte mult. Din zona asta trebuie să respire și cumva să-i dai... Să alungești silueta. Senzația aceea de alungire și atunci mai bine pui un vinec, de exemplu, care îți lasă zona asta să respire mult mai mult. Da, și vizual ochiul coboară așa și alungește cumva silueta. Și, din nou, ce se recomandă sunt materialele foarte fluide, adică nu materiale foarte mulate și rigide. Da. Cumva să dai impresia de, nici nu știu, de flowy, de lejeritate, de linii. Fluiditate. Exact. Da. Și dacă aveți picioare care sunt de obicei mai subțiri și alungite și frumoase, pus neapărat accentul pe ele, adică trebuie să avem tot timpul în minte să plusăm pe ceea ce avem, pe calitățile pe care le avem și să încercăm cât de cât cu defectele, să zic așa, să le estompăm. Da. Că nu e nimic de ascuns, e pur și simplu de a pune în evidență ce calități ai. Corect. Sau poți să ai calitățile respective și să nu știi cum să ți le evidențiezi. Corect. Da. Adică eu până acum un an, doi nu știam că, wow, eu am șoldul foarte... Lumea îmi spunea, Doamne, Crista, ce corpulentă ești, ce șold ai, ce... Exact. Și eram, nici nu știam. Adică, și vorba aia, lucrez în domeniu. Da. Dar pur și simplu n-am acordat suficientă atenție acestui topic. Da. Trebuie să stai să te analizezi. Să te analizezi ca și cum ar fi altcineva. Exact. Obiectiv. Da? Și ce tips and tricks, ce să nu facă? Să se ferească de, cum am zis, de produse foarte, de crop top-uri foarte mulate, de rochii mulate, de mulăciuni. În principiu. Da. Și eu m-aș feri, sincer, și de imprimeuri care sunt foarte mari în zona asta de sus. Și aș ține mai pe iuni, un pic, corect. știi? Pentru că imprimeul e o iluzie optică. Când ai linii, ai tot felul de nebunii. Te induce în eroare. Practic, unde vrei să atragi ochiul, atunci când te privește cineva, acolo pui un imprimeu și atunci tu dacă îl pui, să zic, nu știu, ai o roche cu buline sau mai știu eu cu flori, practic tu exact acolo unde vrei să estompezi, exact acolo atragi privirea cumva. Ceea ce nu știu neapărat dacă asta se dorește. Dacă asta se dorește, go for it. Da, puteți face ce doriți. Corect. Punem curele, ne folosim de diferite elemente care cumva să... Tu ce ai face? Sincer, mai mult din croi. Din croi m-aș duce și eu. Cureaua e foarte posibil cumva să îți evidențieze, deși vrei să marchezi alea, să-ți evidențieze mai tare, dar într-un mod negativ cumva. Corect. Mai bine m-aș duce pe ideea asta de cum reușesc să-mi alungesc silueta și să o fac să fie flowy și armonioasă. Decât... N-aș segmenta. N-ai segmenta, pentru că deja avem un oval. Nu vrem să-l facem și mai vizibil. Dacă corect. Era teoretic, dacă îi să facem exercițiul ăsta pe o siluetă clepsidră, dacă îi pui o curea, automat se evidențiază cât de mică e talia. Dar tu dacă deja nu ai talia definită, evidențiezi practic exact opusul. Ceea ce de obicei nu se dorește. Nu se dorește. Tunghiul. E o siluetă mai atletică. Da. Forța steaua. Forța steaua e. De obicei, sunt fete care au alura aia foarte, nu neapărat că musculoasă, dar foarte fit. În general... Curbe vizibile, așa.
mușchii bine definiți. Mușchii bine definiți și în același timp și talia foarte bine definită, dar nu mică, ci o talie lată. Ioana nu e dreptunghi. Ioana are niște caracteristici de dreptunghi. Mi se pare că ea are picioarele alea bine definite, abdomenul e plat, e slab, doar că e pătrățos. Exact, și șoldurile sunt înguste. Nu sunt, de obicei, fetele care au conformația asta nu au șoldurile acelea super juicy, să zic așa. Da. E practic mai drept de sus până jos și au tendința să fie mai muscular. Da. Ioana cred că e o dreptunghi. Da, doar că are un pic și umerii mai lați. Ea e un triunghi inversat cu un dreptunghi, da. Da, și la genul ăsta de siluete, practic tu ce încerci să faci e să îi redai vizual talia și să dai cumva iluzia unui șold, să zic așa, să curbeți. Să curbăm puțin situația din punct de vedere vizual. Da, faci artificii. Exact. Te legi de diferite elemente care cumva îți evidențiază talia. Fie o curea, revenim la... Deci, cum spuneam, puteți să vă folosiți de curele sau, nu știu, tot felul de... Poate chiar ție o cămașă super cambrată, de exemplu, care are pensele alea. Pensele alea care cumva vizual îți dau impresia unei curburi, știi? Exact. Și aici menționez că este singura siluetă care poate și este recomandat să poarte volum în zona șoldului. Adică toate fustele alea pe care le vedeți cu volane, cu dantele, poți să ai volum și sus și jos. Da, deci, dar în special în șold, ca să-i dai cumva aliura aia de hourglass. Adică puteți și chiar e super recomandat să adăugați puțină feminitate și să îndulciți un pic liniile astea foarte drepte. Bine definite. Bine definite. Da. Și mi se pare că pe siluetele astea le prind foarte bine stilurile astea mai romantice, mai feminine, știi? Da. Că le îndulcesc un pic trăsăturile. Așa e. Da, ai dreptate. Aici mi se pare că avem o siluetă super versatilă, care îți permite multe zone stilistice. Da. Nu te limitează. Nu te limitează, dar de ce m-aș feri eu e de articolele care sunt foarte boxy, care cumva merg pe aceeași idee ca silueta. Adică exemple, hai să vedem. Un sacou foarte, cu umerii foarte lați, drepți, foarte structurat, mi se pare că mai tare amplifică ideea asta de masculinitate, știi? Dacă ai pune un sacou care, cum l-am avut pe ăla de la Grama, de exemplu, care are în șold, vine un pic cambrat, automat te îndulcește un pic mai mult, știi? Și aș păstra, nu știu, n-aș adăuga neapărat volum nici umerilor, că și umerii tind să fie foarte... Da, uite, vezi aici, deja mi se pare că ne reîntoarcem în era aia mai feminină, ca tendință, mă refer. Mult mai multe, inclusiv eu și tu, care ții minte cum ne îmbrăcam, tomboy era, bine și acum suntem, dar avem o alură mult mai feminină, zic. Exact. Și ultima este triunghi inversat. Asta îți place ție mult. Pentru că sunt pe acolo, cumva. Te simți așa foarte implicată când vine vorba de triunghiul inversat. Și mi se pare că e o siluetă care e destul de comună. Multă lume are zona asta foarte proeminentă a umerilor și n-are șoldurile foarte... Noi, în general, româncile, nu mi se pare că... Mi se pare că avem șolduri mari, nu mi se pare... Suntem mai... Știi cine au ăstea din Brazilia? Da, noi nu prea avem zona asta dezvoltată. Noi suntem frumoase. Româncile frumoase și deștepte și cu minți și talentate și de vremea acasă. Nu, mi se pare că toată zona asta de est a Europei are niște, adică și rusoaicele și moldovencele, bine știute că sunt superbe. Dar nu sunt neapărat corpulente, să fie cu super siluetă, cum mamacita, da, mi un gâr, am o mami. Da. Păi hai să vedem ce spunem despre această practic, siluetă. Silueta asta se definește prin faptul că are umerii mult mai lați decât zona șoldurilor și atunci firesc ar fi să încercăm vizual să adăugăm volum în zona șoldurilor, ca să echilibrăm pe cea de sus cu cea de jos și să nu mai pară neapărat umerii atâta de lați. Cam aia e toată...
Zicea cineva că în partea de sus să ai culori mai închise și în partea de jos mai deschise. Crezi că e legit? Da. De ce? Pentru că mărește, o culoare mai deschisă mărește, acolo ți se duce neapărat, adică acolo ți se duce prima oară privirea. Și atunci tu dacă îți pui, nu știu eu dacă aș avea teoretic acum, nu știu neapărat dacă cum sunt îmbrăcată, nu-i bine. Dacă e să o dăm pe aia dreaptă. Adevărul e că astăzi n-am făcut niciun styling, nici una, nici alta. Deci, tu încă mai ai aici o șorfuță, dar eu... Am o șorfuță, dar am niște pantaloni care sunt într-o culoare mai închisă în partea de jos. Aici am, chiar dacă sunt dungile astea care sunt verticale, care alungesc un pic vizual, dar tot aici ți se duce ochiul. Că vezi în primul ăsta alb-negru care e foarte grafic. Și practic dacă mă ridic, mi se lățește partea asta mai mult decât a shoulder-urilor. Deci nu e mai deschis. Ar trebui, nu faceți ca mine, ar trebui exact invers. Da, să am o culoare mai uni în partea de sus și eventual în partea de jos să pun un cargo mai, nu știu, acolo să fie chiar un pantalon cargo, uite, da, care are buzunare și mi-adaugă un pic în zona și da, și fuste voluminoase, cred că ar arăta fain. Da. Și, nu știu, diferite, să ai mai mult volum în partea de jos. Da, și să încerc pe cât se poate în partea de sus să nu lățesc umerii. Gen, dungile orizontale ar trebui să fie a no-no. Din păcate, a no-no. Dar nu le prea plac dungile, văd că, mai ales le orizontale... Alea cam lățesc. Da. Cam... Dar oricum nici nu se poartă orizontale. Numai vertical. Acum, da. Dar uite-te la mine pe Instagram că am făcut... Sora mea revin polourile. Văd, da, polourile alea zbom, le ador, deci mi-o plac cu maxim. Da, dar uite, vezi, teoretic, ținuta. Nu este o ținută corectă ca la carte, dar mi-am asumat lucrul ăsta, adică... Da, că e faină. E faină, da. Dar papucii de unde ai? Pull&Bear. Cute. Recent ți-ai luat? Și Yeah. polo? Și polo-ul este Ralph Lauren de pe Vinted. Da, fan Vinted. Și a venit all the way from Poland. Tricou? Și ăsta, cred că l-am găsit la Humana. Fain. Da. Nu și ca asta mică. Da, măi frate, eu și vintage-urile. Deci, să revenim la hai. Da. Stai că mi-am pierdut firul. Aici, din nou, cred că trebuie să ținem cont și de umeri. Pentru că nu poți să-ți iei un sacou cu umerii foarte bine definiți, rigizi, pentru că ești foarte lată pe urmă, în partea de sus. Exact. Oricum ești by default, dacă ți iei și un, nu știu, o jachetă, un sacou, care are umeri supradimensionați, da. Nu ajută, dezavantajează. Accentuează foarte tare sau singurul caz în care văd genul ăsta de articol potrivit e dacă pui, nu știu, o fustă care e foarte amplă în partea de jos, care vine și echilibrează. Adică cu cât pui mai mult volum aici, trebuie să se regăsească și în partea de jos. Că dacă nu ești ca un pui, dacă nu, efectiv arăți ca un triunghi inversat, ești ca un Doritos umblător, să zic așa. Wow, și îmi permit să zic asta pentru că îmi sună și mie și atunci, practic, da. Da. Trebuie să echilibrăm partea de sus cu partea de jos și să încercăm pe cât se poate să nu adăugăm volum. Dar tu ții cont de silueta ta? Nu tot timpul. Nu tot dar timpul, o fac conștient. Adică știind că unele lucruri s-ar putea să mă arate mai, nu știu, mai mare. Adică dacă eu vreau într-o zi să fiu baggy de sus până jos, că vreau să arăt ca Adam Sandler, you go for it, da. Deci o faci conștient. Da. Dar știu că nu e cea mai bună variantă pe care pot să o aleg în momentul ăla și că mi-ar sta probabil mult mai bine în alte feluri. Da. Cam da. Și să nu puneți lucruri care taie aici orizontal. Gen umeri. Corect. Da. Vezi, pe mine mă avantajează când am rochii cumva... Exact. Băi, deci sunt foarte înfundată. Îți taie, practic, pieptul îți taie pieptul și cumva îl lățește foarte tare, vizual. Exact unde nu ai vrea să fie lățit. Dar, de exemplu, maieuri poți purta. Da. De-astea așa mai tăiate, decupate aici în partea asta. Exact maieurile pe care le-am zis la tine la siluetă, la pară. La mine, nu la oval. Nu, la tine, că să nu le purtați că îți îngustează vizual. Maieurile alea care vin așa,
în oblic. Astea pentru fetele care au umerii mai lați sunt recomandate pentru că exact asta fac, cumva. Apropie vizual umerii, lățimea asta de aici. Tu, practic, trebuie să vii cu o bretea cât mai în exterior. Mai lată. Mai lată. Da. Ca să lățim situația. Exact. Deci eu pot purta tricouri cu dungi orizontale. Da! Vai, ce bine! Oh my god! Da. No, asta veste. No. Joacă pe asta. Joacă pe asta. Exact. Cred că cam astea ar fi tips and tricks-urile pentru fiecare în parte. Sunt doar recomandări. Fiecare corp este frumos în felul lui. Și fiecare face ce vrea. Literalmente. Voi trebuie să înțelegeți că arta nu are reguli. Exact. Efectiv. Nu, eu am înțeles chestia asta încă din facultate. Fac ce vreau, mă îmbrac cum vreau. Ceea ce port mă reprezintă cum sunt eu ca om. Știi? Dar nu înseamnă că respect niște reguli. Respect regulile pe care eu mi le-am pus în mintea mea. Corect. Da. Mi se pare că aici e foarte adică contează foarte mult să porți tu ținuta și nu ea pe tine. Da. Tu dacă ești o fire care e mai crazy... Love your job, job love. Da. Job your love. Dar cine zis asta? Una la un podcast. Ok. Love your job, job your love. Nu, deci... Basically. Așa. Da, contează foarte mult. Dacă tu ești o fire funky și ție îți place să te îmbraci în culori foarte... Și uite, cum sunt și super, de exemplu. Exact. Ea e un suflet colorat. E așa, când o întâlnești, e toată... Da, pe să zic, super, doar undeva de tipologia ei de corp, pentru că ea așa și ea se regăsește în paiete, în tot felul de texturi, în culori, în nebunii de astea. Pe ea nu interesează. Și atunci, cumva, mi se pare că e foarte asumată cu chestia asta și se simte că e vine natural, știi? Da. Deci, again, take it with a grain of salt. Este doar o recomandare. Yeah. Și faceți-vă de cap. Go with the flow. Bine, ne vedem în următorul episod. Vă pupăm cu drag. Pupa, vă lăsăm că sora e răcită. Nu mai pot. Și are un coldrex de făcut, da? Hai. Pa. Mamă, 40 de minute am